Dă-i mă și lui să gustere. Hă? Cum o dă Dumnezeu să vezi? A, bă, el de ce vicinată, bă. Dar ce e el? Ce-ai vicinată, ce-ai tuică galbină, erești de mea. Ce e? Da, să beau și eu, leacă. Lasă, spune, ai băut. Am băut, Doamne. Uite mă, tu ai venit la mine să mă vizitezi și dragi ăștia te ia la mișto. Da, bre. Și de ce dai țuică? Să bea și el. Nu-i țuică. O, da, țuică! Că nu că ți-o dau. Nas, mami. A, da-te mai încoace. Eu m-am întâlnit până de acasă până aici. Pălăria aia, aruncă. Eu nu te la tine. Cum să arunc până de aici. Ia povestește mă când te-ai dus cu Gică la cimitir, cum a fost? A căzut Unde? într-o groapă Și? și m-a chemat să-l trag. Și tu ce ai făcut? Ce să trag, am fost copil, mă tragea și pe mine cu totul. Cine mă te trăgea? El s-a ținut de lopată și l-am tras o lec, eu am făcut loc. N-ai fugit. Minte, nu am fugit, cu el am stat. Și de la o gaură mai încolo a căzut ea. Atunci am fugit, când a căzut a doua ori. Ți-a fost frică? Da, Dacă îl trăgea dracu mort pe acolo. am Trigul. groapa a fost acolo, zăpada a fost atâta. Și el a intrat până aici. Ea a fost mai adâncă, groapa acolo se necă more. Ce făcea mă? Se necă în zăpadă. Gicule aia vino bă. Când am văzut așa m-am speriat. De ce? Pe urmă ți-a făcut el loc cu mâinile. Era zăpada mare? Au atâta, bre. Era o leacă. Acolo a fost grope. Și noi când se dă în zăpadă, el a intrat cu totul. Până aici. Și ce să-l trage? Nu mă tragea și pe mine lângă el. Și? I-am dat lopata, l-am ajutat. Ieșeți De aici amândoi, până mă. acolo a intrat ea. Și acolo l-am lăsat. L-am așteptat la poartă până a ieșit. Asta e. Acolo a fost mormântarea lui. Stai mă că nu înțeleg, dar ce l-ai lăsat acolo? Da, am plecat. De ce? L-am așteptat la poartă. Păi de ce l-ai așteptat la poartă și nu l-ai ajutat să iasă de acolo? Și când mă tragea și cu lopata, am vrut să-l trag, eu m-am pus în cur. Și ce să trag, s-a stupase. Știi când mai avea? I-a fost groapa mai adâncă, acolo murea. Până ajungeam eu să strig la un sat. Așa este. Acolo murea. Eu oricum îi faci, o să-i fac, o să-i dea niște pastile. Doctorul o să-i dea niște pastile ca să ia pastile. Nu! Lasă pastilele cu Dimineața- secții. Îi dă dimineața pastile la 12 și Și seara. în burtă face la 7. De-aia le mișcă un ochi de la... Injecții în burtă? Da! Nu faci injecții în burtă. Da! Nu ascultă, Așa mi-a spus. ascultă-mă puțin, nu faci injecții în burtă, Sorin. Îi face. Dar în schimb, a zis domnul doctor, că Da. cine dă prea nu le dea mână, ac de la mână. Da, și vine până Stă o aici. majoră în Și pat, în sus în lung. Ce-ai, mă? stă o Ce ai, mă, majoră nu în pat, așa, Da, este. întins, Nu mai trebuie nici casă, nimic. cu furtună. A, Păi nu și mai ce faci, vorbim bă? de case. Mă duc acasă, mă. Te duci acasă înapoi? Ce ai, mă? La tine? Da. Păi și unde stai acolo la tine? Nu stai mai bine aici? Acolo e viața mea unde am plecat. Dar Au, și ce-ți place? Stai 3 luni, 4. e vorba de injecții. Ți-e frică de injecții? Da! Foarte periculos. Atâta pișcă când mă N-are mă nimic cu Soline, că te înveți, e mult până să Te faci înveți, injecții. bă. Ei, Păi bă, am făcut, mă încapatul, eu am făcut 20 de Îmi place costuri. de casă. Sunt foarte fericit. dar nu-ți place de injecții și de doctor. Doctor, oi muri, oi trăi, rămâne copii. Da, adevărat. Să-i Ia bine de, și mă. acum trebuie să vii, cât e ceasul, bubule? A, ce, să vină doctor acum? Da, Nu cât vine e mă ce? doctor acum, nu vine. Vine Gardian mai el ține mult. de... Peste 10 minute vine doctor. Cu carton și pe... Băga mea, și mă rămaghirit. S-a aruncat pe telefon. A plătit furtunul la pompă. Aoleu. Ce ai făcut? Nu i-ai aruncat pe telefon să-l strigi, să-l plătești de nebun. Bă, ce frumos zilele astăzi, bă. Dar unde te duci, mă? Ori te duci la chermeză, la ce te duci? La mare. Hă? La botez. Ce botez? La un Dar cine te-a tuns în halul ăsta așa, mă? talibon. Tu l-ai tăzut?
Minte, Ștefan, l-am tusit. Și să-l tund eu, mă, că nu l-am tund, să-l tund eu, să-l îndrept, să-l fac ca lumea, să fac frumos, tu nu vezi cum este. A? Tante Radică, erai nebunit? De ce dai drumul la apă? Cică, nu bați pe ea. Ce zic e la poartă? Dar cine mai e acolo? Da, mă, n-ai ce să faci. Eu am băut un chel de suică în 10 minute. Bă, nu ești de mine. Bea asta noapte. El nu mă Bea asta crede, noapte. Ștefan. Asta? Spune Nu tu. bea noapte. Dar tu bei noaptea? Spune pe dreptate. Ce bei noaptea? Țuic. Nu, serios. Dacă mă trezi la unul ceva, în loc de apă, ghidou Și ce. dacă n-ai țuică, ce faci? Mereu trebuie să mă plimb. Cu apă în mână. Cu ce? Cu apă, iau apă în mână. Mă spăl pe ochi. Păi cum adică e apă în mână, te spăl? Cum Păi vine? dacă n-am țuică. Păi și te plimbi, unde te plimbi? Breze, am bă, Ștefan. Ia stai, mă, unde te plimbi? Mereu, o iau rău. Dar câți ani ai, mă, Pentru Stănic? 30. Tu 30 de ani? Da. Cum, la 30 de ani arăți în halul ăsta Dacă așa? născut în 95. În cât? În 95. Da, așa e. Păi ce dată? Eu știu data. Păi dacă știi anul, Eu nu știu, dacă în 95. în ce dată? Toamna, vara, primăvara? Eu știu, august, septembrie. Ia. Pot. Ia. Ăsta e socul, nu? Da. E cel mai bun prieten al tău, cred. Băi, Ștefan, dă-i pe telefon. Îmi pui tocă. Ce de unde ai de ala? Băi, eu țură de Laru! Ala, care băgai în prinde, Laru! telefon. Laru! Am mâncat de munte. Laru! Ce faceți, mă? Uite, ne ducem la ciocan la furat. Cum mă la ciocan al furat? Unde că ce-l fur? Bă, ori nu e sănătos să ierte ce Să-mi ia și meu cațul meu. Îți dau fesul meu? Nu, parfel. Da? Așa de urât ca mustață. Nu, serios. Băi, Stan, ia uite o leac la mine. Ce faci, bă, și tu? Băi, Îmi ia Stan, eu cațulă. vă dau o țuică, mă? Da, ce n-aș da să bea? Vă dau, mă? Da! Să nu mâna, zice. Fiți atenți, n-am la mine, dar hai veniți la șosea. Da, că vine Stai, la- stai, o leac, stai. Da, Vine sau nu? Mai stau, leacă. Vine sau nu vine? Vine pentru țoi, că nu viu. Cât? Îmi curge și muci din nas. Dar cine e ăsta? E Guțană? E, Guțanul, tată. Îmi curge și muci din cauza că l-am băut. Îți dau un fiez, mă. Îți dau un Nu, fiez, mă. parfel, n-am purtat niciodată. Îți dau un fiez, mă. Așa de urât. Când te-ai angajat, băi, Guță? Când te-ai angajat, bă? Face curse. Face curse, dracu.